Salut și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi vă voi învăța cum să faceți Deadpool, dar nu Deadpool de la care și voi, altfel de Deadpool. Dar vă trebuie această mașina cu numărul 49, care costă 260.000 când o cumpărați. Eu am cumpărat-o de la un băiat, că a zis gen cine zice primul eu îi dau mașina și mi-a dat-o pe 20.000. Nu știu de ce, trebuia să mi dau pe unul, dar asta e. Păi, intrați la garaj pe exterior, dar trebuie să aveți noul update cu M2. Dați aici. Uitați, cam așa trebuie să faceți. Să faceți roșu așa. După aia dăm până ajungem la chestia asta două. Păi, luăm o chestie de asta, o punem așa, facem așa, așa. Acum luăm de asta, îl punem, uite, așa, de pe roșul ăsta, după aia dăm aici, nu asta, hopa, luați ăsta, puneți, faceți cam așa, după aia îl faceți negru, pur și simplu negru. Îmi faceți și asta negru, bine. După aia, dar nu cred că să mai dăm banii. Și va știu că nu. Dar o să fac o singură parte, însă dacă să mă ajungă banii... O să fac și a doua parte. Așa, așa... Și da, după aia dați aici pe T, după cum vedeți, trebuie să apăsați pe bifață de aici, italic bun, ca să fie așa. După aia veniți aici, dați pe partea asta și apăsați pe ninja, scrieți Deadpool, puneți bam. Două. Apoi veniți aici, puneți asta, o faceți puțin cam mare, faceți roșie. Puneți iară bam Deadpool și așa faceți și pe cealaltă parte. Pentru că nu ajunge banii. Nu știu dacă o să ne ajungă, dar nu. Ce să fie. Uite așa. Gata. Apoi luați ăsta. Îl așezați ca cum trebuie, adică așa. Puneți ăsta. După aia faceți același lucru. Unde? Uite-l. Da. Cred că o să mergem cu banii, adică
Da. Stați că ăsta e gri. Gata. S-a rezolvat. Situația. Gata. După aceea puneți aici Deadpool. Nu uitați, vă trebuie neapărat noul update cu N2. Da, și am uitat să vă spun. Aici nu merge să spun. Vedeți? Deci asta... Nu, merge pe doar. Da, hai să merge și pe doar. Bun. Punem... Stați puțin să... Mă pot să aici asta bine. Gata. Bun. Deci... Și cam așa... What? Dacă nu e asta, care e? Lăsăm așa. Ok. Și cam atât a fost cu acest episod. O să mut așa și de fapt nu termin episodul. Lasă. Nu dăm pe aici. Și după ce terminați ăsta Deadpool, vă puteți tuna mașina, ce vreți voi. Mi-a luat ceva să învăț. Abia asta, nu celelalte game. Știți? Doar puțin să mai arăt și ăsta așa. Hai că mi-a ieșit bine aici, dacă e. Da, uite așa. Asta e o mașină gen de zi. Gata. Și vă arăt și o schemă cum să faceți bani. Mergeți cu mașina asta.